Da, deci am terminat tot de împachetat, mi-am pus pentru bicicletă toate alea în ghiozdan, mi-am pregătit și bicicleta, deci totul este gata. Așa că ne auzim mâine, yay! Salutare, fraților, este 5:30. M-am trezit și eu, afară e dimineață. Și cred că nu mi-am uitat nimic acasă. Sunt pregătit de plecare. Așa că să-i dăm drumul la călătorie. Ei, ne-am luat bicicleta aici, am sunat și cu coșul, așa că să-i dăm drumul la pedalat și ne mai auzim cu secvențe pe drum și după când ajungem. Sper să ajungem cu bine. Ciao! Oficial am ieșit din Târgoviște. Hei! Ei, suntem oficial în pădure, da? Mai avem vreo 30 de kilometri până la Topoloveni, ei. Și încerc să merg cât mai relaxat, cât mai încet, oricum am timp destul. Da. Well, se pare că... Ups, e un căiețel. E un căiețel. Opa! Da. Deci, unde suntem aici? Am ieșit din comuna Valea Mare și zici ce? O să ieșim din județul Dâmbovița. Intrăm în Leordeni, județul Argeș. Deci, da, am ieșit din județul Dâmbovița. Am ajuns la Topoloveni. Sunt într-un părculeț cu bicicleta. M-am schimbat și eu. Mi-am luat bluza asta neagră fiindcă cealaltă era un pic cam transpirată. Și mi-am luat și asta pe mine fiindcă na. Am ajuns, o să-mi iau și casca. Și efectiv sunt în oraș. Ne auzim la destinație. Ei! Ia uitați ce avem aici. Efectiv. Am ajuns. Uitați-vă aici, bă! Efectiv. Efectiv, acolo o să fie startul.
Deci ăsta este. E foarte fain. Efectiv, toată lumea se pregătește de concurs. Da, noi ne-am pus aici la linia de start. Dacă o să mergem pe aici frumos, nu o să pot să filmez cursa, dar o să vedeți întregul traseu de la un prieten care va filma. O să pun link-ul în descriere. Poate o să pun și câteva secvențe de la el. Avem 900 de participanți, din câte am auzit. E super fain. Da, e foarte cald astăzi. Acum sunt curios să văd pe ce loc o să fiu, dar ce mai mult nu contează asta la mine. O să conteze mai mult experiența și traseul de astăzi de la Topologia. Super. Și mulțumim pe această cale. Avem motocicleta electrică. Ne place să fim buni cu mediul. Atenție, în momentul în care v-am făcut semn din mână și am accelerat, este start din mers. Până acolo, nimeni nu mă depășește. În fața noastră o să fie echipa de poliție. Mare atenție în momentul în care, după 2 km, facem dreapta. Este un viraj. Tot traseul le găsim și aici la linia de start-finish. Pozele le puteți avea la aproximativ 2 zile după cursă. Nimeni nu are voie să depășească vehiculul de escortă. Atât timp cât el este în fața voastră, rămâneți în spatele lui. Motocicleta, uite, spune și încă o dată, va fi în fața primilor rider. Avem ok-ul, facem numărătoarea inversă și pornim. Atenție! Topoloven Summerton, primul val pleacă 5, 4, 3, 2, 1, start la 1! Elin nivelul 1 și bike, asta înseamnă valul 1. Bine, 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 bravo! Efectiv, am obosit și da, stau un pic să mă odihnesc și vin. Ne auzim. Ultimul punct de control. Da, ne-am oprit să ne hidratăm și să mâncăm. Mai sunt 12 km. Super. Ne auzim la start. Ai, aleu. Efectiv, avem de urcat. Mai avem 12 km. Uuu, uitați-vă ce în față. Mi-am ce în față și în spate. Cât am avut de urcat. Ne-am oprit la ultimul punct de alimentare. Au fost, cred că, vreo 3 puncte de alimentare. Restul de control, să vadă dacă ești bine, să vadă dacă ai trecut de ei. Îți scrie numărul de pe bicicletă care l-ai primit de la început. Te notează acolo. Wow, deci e și super în același timp, dar e și foarte obositor. Dacă nu iei apă la tine și ceva de energie, efectiv ori îți vine rău, ori dacă nu trebuie să ții tare, fiindcă n-ai cum fără apă și fără ceva dulce care să-ți dea energie, sincer. Adică acum o spun din experiență că sunt pe acest traseu și e foarte greu. Nu mă așteptam să fie așa de greu. Nu mă așteptam la asemenea traseu greu, dar pe deasupra este foarte fain, foarte frumos. Efectiv este ceva de neuitat. Văd că aici se termină urcarea, așa că ne auzim la finish. Nu prea pot să filmez cu telefonul în mână, să fiu atent la cursă.
Uitați aici ce avem. Efectiv, am trecut cu brio, mamă. De-abia aștept să văd rezultatele. Super tare, super tare, sunt mulțumit. Efectiv, a fost o experiență super frumoasă. Wow, wow! Ne spălăm bicicleta frumos. Gata, fraților, acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați și dacă mai vreți să mai vedeți videoclipuri asemănătoare, nu uitați să distribuiți, să dați like. A fost o experiență foarte plăcută la Ride Club și e foarte tare pentru prima oară când am mers și a fost traseul super. Chiar o să pun link-ul în descriere la băiatul care a filmat traseul. E super, super. Da, vă las. Ciao.